Gata. Dacă îmi fac vânt din partea aia, stai mă, dacă îmi fac vânt de pe digul ăla, din partea aia, altă smar familia mea. Dă-te mă, să-mi iau vleac. Doamne, cât de-am făcut. Ce să se face, că mă duc mal. Jos! O sârci? Și ochelarii. Dacă mi-a spus la măta ca să Ochelari, mă. Acum bea din bere. Mama. Bă, dar treci și poți, moară mama. Bă, dar proste, să bat pula în gura ta. Pălăria în nechef. Bă, că mi-aș pula în măta. Bă, dar proste, să moară mama. Am văzut că Băi, Ce să mai să mă, că nu mai pot.